Salutare, dragi prieteni! Noi, România, nu suntem Statele Unite, care este numărul 1 mondial atât economic cât și militar. Nu suntem nici China, care este numărul 2 economic și probabil și militar, țară care suflă în ceafa Statelor Unite, cu posibilități economice imense. Nu suntem nici Rusia, numărul 1 la arme nucleare, țara cu cel mai bogat subsol și rezerve minerale, ca să ne permitem o aventură suveranist-patriotică trumpistă, Xi Jinpingistă sau, putinistă. Deci, noi suntem România, o țară medie care, hai să fim serioși, nu avem cum să fim nici măcar să avem vise din astea de preamărire, că putem fi o țară care nu mai este în Uniunea Europeană sau NATO. Pentru că peste noi tăvălugul istoriei poate să treacă foarte, foarte rău, dramatic chiar, cum a mai trecut de atâtea ori, că nu vor mai rămâne nici măcar penele din noi. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt alegeri în Belarus. Comisia Electorală Centrală din Belarus a numărat aproape 87% din voturi pentru Lukashenko. Iar Lukashenko are tupeul să întrebe Occidentul dacă îi va recunoaște realegerea pentru al 7-lea mandat. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat ce obiective urmărește Rusia prin confiscarea Velika Novosilka în regiunea Donetsk. Dragii mei, așa cum știm, am mai spus-o, au avut loc alegeri, în ghilimele spus, deci alegeri, în Belarus. Belarus este o țară parcă ieșită din distopie, așa, din lucrările science fiction, cu o societate distopică, similară cu cele din Coreea de Nord, din Rusia, care au, bineînțeles, așa cum știm, regimuri totalitare, nu au cum să producă aceste alegeri libere. Agenția de stat bielorusă Belta a raportat în noaptea de 27 ianuarie că Alexander Lukashenko a câștigat 86,82% dintre voturi la alegerile fictive, potrivit datelor preliminare ale Comitetului Central din Belarus. Pe buletinul de vot au mai fost 4 nume de exit poll-ul din Belarus, le-a dat acestor candidați 2,7%, 1,8%, 1,6% și 1,2% dintre voturi. Deci, așa cum vedem, treburile sunt bine rezolvate de tătuca Lukashenko, care este cel mai vechi șef de stat din Europa și cred că în momentul de față din lume, care din 90 până acum a rămas pe scaun, al 7-lea mandat. Autoproclamatul președinte al Belarusului, Alexander Lukashenko, a spus că este neîncrezător dacă Occidentul va recunoaște alegerile prezidențiale din Belarus. Ce după are ăsta? Lukashenko a și făcut declarația în timp ce vorbea cu jurnaliștii duminică după ce a participat la vot. Spune acesta, dacă recunoaște sau nu aceste alegeri în Uniunea Europeană, este o chestiune de gust, credeți-mă. Vă jur, pentru mine este absolut violet, adică, se referă că probabil doare în cot, dacă ne recunoașteți sau nu alegerile. Cel mai important lucru pentru mine este că bielorușii recunosc aceste alegeri și că se termină pașnic, așa cum au început. Acesta este lucrul principal, a spus Lukashenko. El a adăugat că dacă Occidentul va recunoaște alegerile, vom răspunde, vă mulțumim. Dacă aș face o declarație acum că nu recunosc alegerile din SUA și nu-l recunosc pe Trump, s-ar schimba ceva în America? Sau aveți acolo în Marea Britanie, aici nu-l recunosc pe Starmer. Deci ce? Se va întâmpla în Marea Britanie ceva? Nimic nu se va întâmpla, a spus liderul bielorus. Oameni buni, ăștia sunt nebuni. Deci, pe cuvântul meu, de ce rost avea toată această pledoarie în care ni se spune
că Lukashenko, el cumva cere atenție și de fapt el nu cere atenție, că nu-l interesează ce spune Occidentul despre alegerile din Belarus. Pe bune. Deci pe bune. Ziua 1069 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 27 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 831.620 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat următoarele pierderi: 1430 de militari, 3 tancuri, 12 vehicule blindate de luptă și 16 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că Ministerul Rus al Apărării acordă anormal de multă atenție capturării localității Velika Novosilka, ceea ce poate indica faptul că Federația Rusă dorește în acest fel să modeleze percepția Occidentului asupra situației de pe câmpul de luptă și slăbirea sprijinului internațional pentru Ucraina. În plus, capturarea Velika Novosilka și redistribuirea unităților inamice vor indica direcțiile ofensive rusești în primăvara și în vara anului acesta. Analiștii indică faptul că trupele ruse au făcut noi progrese în Velika Novosilka, pe fondul afirmațiilor oficiale ale Rusiei că ocupanții au capturat întreaga așezare pe 26 ianuarie. Unele surse ruse, inclusiv Ministerul Rus al Apărării, au susținut pe 26 ianuarie că forțele ruse au capturat deplin Velika Novosilka, în timp ce alte surse ruse au susținut că forțele ruse au capturat cea mai mare parte a așezării. Unii blogeri ruși au susținut că forțele ruse încă curăță satul de forțele ucrainene, inclusiv partea de nord, și că forțele ucrainene încă contraatacau în acea zonă. Cu toate acestea, pe baza datelor de localizare geografică, institutul consideră că forțele ruse ocupă 89% din sat, precum Lukashenko la alegeri. Experții notează că progresele rusești în vestul regiunii Donetsk continuă să fie treptate și cu mult sub ritmul normal pentru războiul mecanizat modern. În plus, se spune în raport, rămâne neclar dacă forțele ruse vor putea avansa rapid dincolo de Velika Novosilka, deoarece nu este clar cât de mult mai păstrează elementele de putere de luptă din districtul militar de est al armatei ruse după luni de operațiuni ofensive continue. Velika Novosilka este situată lângă mai multe râuri, ceea ce probabil va complica și va împiedica avansul tactic în continuare a trupelor rusești în această zonă. Forțele ruse au avut probleme cu traversarea râurilor, ceea ce probabil va complica capacitatea forțelor ruse de a folosi capturarea Velika Novosilka pentru a face un avans semnificativ din punct de vedere operațional în partea de vest a regiunii Donetsk. Capturarea localității va fi un punct de decizie pentru comandamentul militar rusesc, timp în care comandamentul militar poate implementa mai multe opțiuni de acțiune. Comandamentul militar rusesc ar putea decide să continue avansul până la granița administrativă a regiunii Donetsk și Dnepropetrovsk, care se întinde la nord și la vest de Velika Novosilka. Potrivit analiștilor, o astfel de decizie poate indica faptul că armata rusă preferă să avanseze cât mai curând la granița administrativă decât în alte direcții din regiunea Donetsk sau în alte zone din prima linie. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.